Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Fac astăzi citirea pentru energia momentului prezent, din mentalul colectiv, descarc energia, să vedem ce mesaje noi ne mai apar. Practic, fiecare zi este o nouă șansă să fim bine, să facem ce ne dorim, atâta timp cât conștientizăm că fiecare zi este o nouă șansă. Să vedem ce ne aduc mesajele. Ce s-a grăbit! Casa florilor. Ce frumos! 36. 3, 6, 9 sau 9. Din eter, omul descarcă energia. Florile, practic, cresc de la natură. Deci, din mentalul colectiv, din planul eteric, din planul divin, vor veni către voi niște lucruri bune, să știți. Ceva trecător. Vă confruntați cu ceva trecător. O situație va înflori. Sub umbrela mea. Aici, această carte ne indică judecata, ne indică o renaștere. Tranzitam, după cum spuneam, o situație trecătoare care este pe punctul de a se încheia. Să vedem ce mesaje noi mai avem. Aer, un element de aer sau din nou eterul. Din eter, vedeți, avem aceeași temă, deși sunt diferite seturile, aceeași frunză. Cum era cântecelul? Bate vântul frunzele, se învârtesc moriștile, deci este ceva temporar, o situație care se schimbă. Manifestare, 12, ajungeți la o soluție. Aveți parte de o zi, de un moment, de o conștientizare care vă dă un răspuns, un rezultat, așa cum îl vreți voi, sau în direcția de care aveți voi nevoie astăzi, pentru care aveți voi nevoie astăzi. Necondiționat. Renunțați cumva la așteptări, pentru că se vor așeza lucrurile, poate nu așa cum vă doriți voi, ci așa cum vă este cel mai potrivit, și căpătați claritate. Este o zi cu claritate în care lucrurile trebuie lăsate să se întâmple și vă spun asta pentru că tocmai ce m-am uitat peste astrograma momentului, unde avem niște aspecte tensionate între Pluto, Jupiter și Marte, iar toate acestea ne spun practic: lasă emoțiile, lasă, nu știu, suferința, încearcă să-ți dai seama cine ești, care ți este puterea, pentru că dacă tu nu ești conștient de tine, vor fi alții în măsură să ia deciziile pentru tine și nu te avantajează. Vom folosi setul acesta viceversa. Mi-a fost așa drag de el când l-am văzut întreagăt. M-am spus că nu planific nimic. Și să vedem. Să vedem ce avem. La relații avem regina de cupe, avem puterea și avem judecata, de 2 ori judecata, o renaștere, fie o revenire pe partea de relații. Vă simțiți voi astăzi cumva mai emoționali, cu Marte în rac acolo în opoziție cu Pluto, mai emoționali, aveți senzația așa că parcă v-ați îndepărtat de tot de cineva, unii dintre voi, alții dintre voi, cumva în sufletul vostru simțiți că nu este sfârșitul, simțiți că trebuie să se întâmple ceva și pentru voi să fie bine. Pentru alții dintre voi să știți că o persoana voastră de interes are un moment de trezire așa la realitate și își dă seama că are sentimente pentru voi. Pentru cei care sunteți căsătoriți, este o zi bună, o zi plină de încărcătură emoțională, de dragoste, în care vă dați seama că familia voastră este mai presus de toate. Iar pentru cei care sunteți singuri, aveți așa o senzație stranie, că sufletul vă este inundat de iubire și nu știți de unde vine. Ce frumos! Să vedem mai departe. Pentru putere, avem 9 de spade. Da, veți prinde așa încredere. Este un moment, astăzi, mâine, poi mâine, știți că timpul nu este liniar. Dacă nu știți,
Vă spun acum, din perspectivă mai înaltă, timpul nu este liniar și cumva aveți așa o hotărâre, vă simțiți în sufletul vostru cumva puternici și spuneți, măi, trebuie să am și eu parte de iubire în viața asta și cumva renunț la așteptări. Știu că voi fi bine. Este o zi în care voi știți că sunteți bine. Cumva, fiecare în viața proprie, aveți o doză de încredere profundă. Și așa este. Vedeți, atâția ochi, atâtea încercări aici, atâtea provocări. Moartea, transformarea. Transformarea. Ce al meu e pus deoparte, fie ce-o fi. Este o zi a credinței, să știți. Mercur este încă retrograd și ne duce așa luciditate. Este în conjuncție cu nodul nord, cu drumul stabil. Știu clar că îmi va fi bine. Și din nou regina de cupe. Vedeți că vă aliniați cu cineva. Chiar dacă nu vorbiți, chiar dacă nu comunicați cu persoana la care vă gândiți voi acum, să știți că se întrepătrund energiile a voastră și a lor, undele, frecvențele și amândoi simțiți la fel. Vă simțiți dorul. Cuiva îi este foarte dor de voi, poate fi persoana voastră de interes sau cineva din familie, cineva drag vouă, dar și vouă. Este o zi a iubirii. De ce îmi vine să spun chestia asta? Nu am de unde să știu, dar este o zi în care mentalul colectiv ne ajută. Ne ajută așa, ne dă un moment de respiro să conștientizăm niște lucruri și le veți conștientiza. Vreau să mai sap aici puțin. Ce ne spune moartea? Steaua, da, încrederea că sunteți pe drumul vostru, încrederea că veți fi ghidați să ajungeți acolo unde aveți nevoie, iar steaua reprezintă vărsătorul în astrologie și Pluto de acolo face, v-am spus, o quadratură cu Jupiter din berbec. Tu al cui ești, tu cine ești, cineva vede cine ești. Astăzi persoana voastră de interes pentru foarte mulți dintre voi vă vede așa cum sunteți voi, vă vede și calitățile, poate și defectele, dar sub o formă sau alta vă acceptă așa cum sunteți. Nu este o zi în care să ne judecăm, vedeți? Quadratura lui Pluto cu Jupiter spune exact nu judeca pe nimeni, acceptă situația așa cum este. Cavalerul de spade și clar aici prin aer, există un impuls să stăm de vorbă, vrem să discutăm, vrem să nu mai judecăm, vrem să aplanăm niște conflicte, vrem să facem lumină într-o situație care ne-a ținut în loc pe amândoi până acum și să o rezolvăm. Este rost de voie bună aici, este rost de vibrație înaltă, este rost de iubire, în sensul că dacă aveți vreun conflict cu cineva și astăzi se întâmplă să se sincronizeze o comunicare între voi și această persoană, pentru că nodul nord este în conjuncție cu Mercur, posibilitatea să faceți pace și să lăsați iubirea să iasă la suprafață este una majoră. 10 de bâte, să îngropați securea, să lăsați în spate tot ce n-a funcționat, să lăsați în spate tot ce v-a consumat. 10 de spade, exact cum spuneam, este Venus în rac care spune iartă-mă sau acceptă-mă așa cum sunt. Și în altul preot, este o zi foarte spirituală, cu o încărcătură foarte spirituală, în care nu voința noastră este cea care primează, ci realmente iubirea necondiționată din noi. Și asta ne aduce claritate, parcă suntem mai împăciuitori. Cuiva îi este tare dor și simte, iată, pasiune. Și cineva va avea curaj să vă scrie și să vă caute pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți în relații stabile, care funcționează ca pe la toți, veți vedea că partenerul vostru de viață este cumva mai implicat în relație, mai activ, mai prezent. 6 de cupe, iar pentru alții dintre voi o revenire a cuiva este aici posibilă dacă permiteți acest lucru vibrațional, dacă vă deschideți către iubire și aveți încredere așa, simțiți voi din sufletul vostru că lucrurile pot funcționa bine aici. Mai vreau o carte, cel mai bun sfat la relații.
curățare, vedeți, gemeni, comunicare, să nu comunicăm eronat, să ne folosim de Mercur din Taur și să comunicăm clar, concis, simplu, fără încărcătură, fără dublu sens al cuvintelor, pur și simplu clar. Clar, 25, înalta preoteasă și înaltul preot, un cuplu mistic, da? Este o încărcătură foarte spirituală în care se poate curăța vibrația joasă din unele relații. Pe planul material avem așa, cavalerul de bâte, 2 de spade și 4 de monede. Aici vreți să faceți ceva și aveți niște dubii. Ceva în legătură cu banii voștri, cu serviciul vostru, aveți niște dubii sau este o teamă de nereușită sau aveți o teamă, o spaimă, o frică că poate nu reușiți ceva. Trebuie să vă lăsați și să aveți încredere că totuși veți rezolva. Unii dintre voi așteptați un răspuns la nivel financiar, dar sunteți atât de ancorați în rezultat și atașați de rezultat, încât nerăbdarea voastră s-ar putea să schimbe cursul acțiunilor. Drept urmare, lăsați-vă purtați și aveți încredere că veți rezolva exact atunci când trebuie, nici mai devreme, nici mai târziu. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie niște date scadente, niște facturi care au venit așa pe nepusă masă sau v-au surprins. Vă așteptați să fie mai puțin și iată că aveți de scos din buzunar niște bani, dar din nou lucrurile se rezolvă. 2 de spade. Regele de spade, posibil de pe la autorități sau să aveți niște neplăceri, niște drumuri de făcut, să nu rezolvați, să fiți voi necăjiți. Din nou, se va rezolva. Pajul de cupe, pentru că veți avea ajutor din partea cuiva care vă poate ghida, vă poate oferi o consultație, vă poate oferi un sfat bun și veți rezolva. Sau aceștia trebuie să fiți voi care să spuneți, lasă că rezolv eu, cu o încredere așa de copil. Regina de monede. Posibil pentru casă, posibil pentru familie, posibil pentru copiii voștri să aveți aici niște griji, să vă ceară ajutorul sau să vă necăjiți voi că nu pot copiii voștri să facă ceva. Nu vă îngrijorați pentru că veți vedea că vor rezolva singurei. Lucrurile se rezolvă sub o formă sau alta de la sine. Trebuie doar să aveți încredere că lucrurile se așează cum este mai potrivit în acest moment prezent. Este doar o situație temporară din care veți manifesta un rezultat mai bun decât l-ați putea voi gândi acum. Spânzuratul. Această amânare are un sens aici. Nu este după cum vrem noi. Iată. Are un sens, da? Un sens mai mare și mai înalt. Pentru o comunicare mai bună, pentru a vă scoate pe voi din zona de confort, pentru a vă face mai curajoși, mai temerari, mai degajați puțin. Mai degajați puțin. Ce este acum blocat la nivel financiar se va debloca. Printr-o comunicare veți manifesta. Atenție la ce spuneți pentru că aia materializați. Da? Se ajunge la un sfârșit de ciclu nouă. La un sfârșit de ciclu, dar are legătură cu divinitatea. Va fi precum vă este vouă mai potrivit aici. Iar la nivel de relații, de plan emoțional, mă scuzați, avem steaua, îndrăgostiții și regele de spade. Aici se vindecă ceva ce are legătură cu comunicarea voastră sau cumva sub o formă sau alta primiți niște mesaje de la persoana voastră de interes, unii dintre voi, care pot părea că sunt reci, dar această persoană se comportă așa pentru că se gândește și analizează. Încercați să nu intrați într-un joc, iată-l și pe Mercur și pe Venus aici, Mercur în Taur și Venus în Rac. Intrați cumva într-o vibrație mai înaltă și încercați să nu picați într-o vibrație joasă și într-un joc de cuvinte din care să nu mai puteți ieși, pentru că o discuție cu persoana voastră de interes acum este pusă aici pentru ca voi să ajungeți amândoi pe drumul potrivit vouă, împreună sau separat în funcție de context, karmă, cauză, efect, cum ați creat voi acolo. Văd aici foarte multă pasiune, văd că cineva vă ascunde pasiunea pe care o are pentru voi, dar că până la urmă, se vor debloca lucrurile și veți putea comunica. Pentru alții dintre voi,
Ce interesant, pentru că am văzut fix acest lucru. Aici, la nivel de sănătate, aveți grijă la lucrurile, la mâncare semi-preparată, la mâncare de tip fast food. Încercați să lăsați deoparte ceea ce se pregătește repede și să mâncați mâncare naturală, plină de vitamine. Aveți o alegere de făcut. Dacă vorbim despre un doctor aici, vă veți consulta cu cineva foarte înțelept care vă va spune ceva care vă ajută pe voi în starea voastră de bine. Cât despre voi la nivel emoțional, încercați să gândiți obiectiv, să luați o decizie obiectivă, lucidă în ceea ce vă privește în relația voastră de iubire sau în relația cu ceilalți, pentru că ajungeți la rezultatul cel mai bun. Ajungeți fix acolo unde trebuie, exact așa cum trebuie și vă este mai potrivit. Mai luăm un set. Regele de spade, ce-i cu el aici? 6 de monede, se echilibrează o situație, trebuie să gândiți echilibrat, necondiționat. Nu este vorba despre mine, nu este vorba despre tine astăzi. Haide să vedem cum este cel mai bine pentru toată lumea. Fix asta spun și tranzitele. Pajul de cupe. Cu multă iubire, cu multă gentilețe, cu multă empatie, toate lucrurile astăzi se vor rezolva. 10 de bâte, din nou se rezolvă, vedeți, acea apăsare de pe suflet pleacă, vă eliberați de o apăsare. Din nou cavalerul de spade, în urma unei comunicări, dar trebuie să vă controlați puțin mintea, emoțiile. Și 3 de bâte, pentru că veți obține rezultatul pe care vi-l doriți, pentru că va fi per total o zi foarte bună pentru ca voi să găsiți o soluție, pentru ca voi să fiți bine. Și mai iau o carte din setul acesta, ce indică energia zilei, cel mai bun sfat sau ce surpriză avem aici. Avem un evantai, romanță, celebrăm iubirea și petrecere. V-am spus, este o energie ușoară. Încercați să vă acordați voi câmpul electromagnetic, gândurile, aura la această energie bună. Da, iubirea va pluti cumva în aer, veți vedea. Și avem strugurii. Este timpul să te deblochezi și să te distrezi puțin, să te relaxezi. Toate acele tranzite din astrograma momentului exact asta spun. Lasă grijile, îngrijește-te de tine și vezi cum poți tu să fii bine și ce iubești tu. Ce iubești tu astăzi să faci, să simți, să ai în jurul tău. Pentru că aici unii dintre voi veți sărbători ceva. Fie o conversație plăcută, fie o invitație undeva, fie comunicarea pe care vă o doriți. Și așa mai departe, vedeți? Talismanele. Da, v-am spus că are legătură astăzi energia cumva sub o formă sau alta cu copiii voștri. Poate aveți vreun conflict sau au nevoie de voi și voi acum vă măcinați puțin. Am aceste două margarete care îmi confirmă că veți rezolva, că veți atrage către voi soluția potrivită, dar că trebuie să vă aliniați voi la vibrația mai înaltă. Binele atrage bine. Întotdeauna cu încredere în voi, o transformare, iubirea voastră, relația voastră trece printr-o transformare, are nevoie de înțelepciune aici. Iată, este o zi în care vom revedea, vom traversa, vom înțelege niște efecte anterioare ale unor cauze pe care tot noi le-am plantat acolo, tot noi le-am făcut alături de persoanele noastre dragi. Este o zi cu o energie foarte ușoară. Avem numărul 7, este o zi a regelui de spade, iată, în care trebuie să comunicăm lucid, dar clar ce ne dorim. Este o zi în care ne vom simți puternici, pentru că așa trebuie. Iese soarele, vedeți, norii se îndepărtează. Am inițialele P și K. O libelulă, o zi bună pentru a rezolva voința inimii, lucrurile pe care mi le doresc, indiferent de care sunt acelea, mai ales dacă au legătură cu iubirea. Am de 2 ori ca agreem ceva,
ajungeți la un comun acord cu cineva, aici este o îmbrățișare sau o decizie pe care o aveți de luat. I și Q, ajungeți la o finalitate, la o concluzie, unii dintre voi semnați niște acte, unii pentru casă, alții pentru o afacere nouă, sau discutați, vorbiți, puteți vorbi. Unii dintre voi, clar, veți avea o alegere de făcut și apoi veți trăi cu alegerea făcută. 7 practic asta spune. Acum trăiesc cu alegerea pe care eu am făcut-o. La o răscruce de drumuri, o decizie importantă care trebuie să fie înțeleaptă, vă transformă cumva viața, eliminați acest os de pește. Intuiția, trebuie să vă folosiți foarte mult de intuiția voastră. Este ok, ești unde trebuie, ai încredere în divinitate. Un semn al peștilor, necondiționatul, o vindecare, mă liniștesc, măcar acum știu. Iubire, din nou, o încheiere, ajutor din planul divin, pix și o cheie, semnați și un contract nou de muncă sau puteți să-l semnați. 8. Casa intimității, casa lui Pluto, a Scorpionului și mi-a căzut fluturașul de aici. Intimitatea, sexualitatea, taxe, impozite, banii altora, banii partenerului meu, legat de bani, legat de tot ce am enumerat, se rezolvă niște lucruri, iată că se schimbă o situație în bine. Atenție, da, dacă semnați, acesta este Mercur retrograd, la ce semnați, fiți atenți, 2 pisicuțe, la intuiția voastră și un măr al cunoașterii. Fie o ispită, fie realmente mărul cunoașterii. Vă vin niște idei, primiți niște mesaje, știți niște lucruri și este important să le puneți în practică, să le aplicați corect pentru ceea ce vă doriți voi. Pentru alții dintre voi, atenție la țevi, să nu se înfunde, să nu aveți vreo problemă cu instalațiile sau la mașină, la, nu mă pricep, circuitele acelea, să nu se înfunde pe acolo ceva. Atenție, văd și niște fum, deci atenție. Sau fumul poate fi că ceva ce trebuie să plece, pleacă. Iar aici putem avea pești fecioară, ceva foarte clar, vă eliberați de o energie toxică, diavolul, dar împreună fac 6 și avem îndrăgostiți aici o alegere care mă duce mai departe către 7 și 8, către a fi stăpân în planul fizic și echilibrat, cumva. Unii dintre voi veți avea de făcut, după cum spuneam, o alegere, dar este important să cercetați înainte niște lucruri, iar Jupiter din Berbec vă spune, ai grijă de tine, lasă-l pe celălalt, lasă-i pe ceilalți, pentru că dacă tu nu ești bine, nici realitatea din jurul tău nu este ce te face pe tine fericit. Vedeți, aici cineva vă oglindește, vă îmbrățișați cu o jumătate. Pot fi copii, poate fi partenerul de viață. Pe unii vă văd că puteți face niște cumpărături pentru casă și este în regulă, dar atenție să nu cheltuiți mai mult decât ați planificat în buget, pentru că există și această tendință. Aici văd pe cineva într-un oraș montan sau că aveți nevoie de ceva pentru casă, veți rezolva. Este o zi a iubirii, în care lucrurile vor decurge sau o perioadă relativ ușor. Trebuie doar să aveți încredere. Iar eu vă îmbrățișez pe toți cu drag, cu multă iubire, să fiți bine, sănătoși și în armonie cu tot ceea ce vă înconjoară. Pa, pa!